Salutare și bine ați venit la primul episod de Hearthstone de pe acest canal. După cum știți, astăzi, sau ieri, sau mă rog, depinde când vă uitați, pe 23 iulie s-a deschis Curse of Naxxramas, prima expansiune de la Hearthstone. Yay, mersi Blizzard. Deci am zis să joc și eu. Am făcut înainte că curiozitatea. Și am să fac un episod pentru fiecare boss în parte. Bun, Nadu Brecan. Hai fiule, hai să te bat. Locul. Boiling Ooze. Oiling Chains. Ungi lanțul. Haideți. A new Brecan. Ce-mi place vocea asta. Vrea Caterinca. Show me mine. You go first, bun. Shield Master, ești prea scump, deci papa. Am ani Berserker și Knife Juggler. Da, dau una de 4 vin, una de 6. Norocul meu. Și mi-a venit înapoi trollul. Enter, că n-am ce face. Pasiva să-i tembele rău. Aș vrea și eu pasivă ca asta. Corruption, Knife Juggler. Minions with better cry cost 2 more. Hai Knife Juggler-ul. Enter. Lol, încă unul. Ok. Hai, în ăsta, fii deștept în... Bravo. Și acum o să moară Knife Juggler-ul. Are și așa. Bun. Sunt tentat să folosesc boașele. Boașele nerubiene, voi urmați. Și life tap. Lord of the Arena. Who want me kill? Hai. Mori. Mortal Coil, fuck it. Hai, omorâți boașa aia, care e portocalie. Omorâți boașa portocalie. Vă rog eu, omorâți boașa. Bun. Dați dingă! Bun, și Corruption. Nu vreau să vin mai aproape. Nu. Pleacă. Ăștia s-au dus. Bun. Lord of the Arena sau Crizata. Ursache și Tontu. Multe facem noi ei. Hai, te rog, dă-n ăsta, știu că vrei. Și dacă nu vrei, Soulfire. Și nu asta. E bine și Lord of the Arena. Life tap. Fisting goal. Ce-mi place să zic așa. Flashing. Și Koboldul. De ce? Măcar câtă mana e? 7. Ride Leader. Ne sugem din viață. Și mai Xina. Singura mea legendară. Ce mândru sunt de ea. Locul Storm din nou pe bune. Presupun că și le-ai epuizat pe toate. Deci avem așa. Charge și Virgina. Enter. Return a random friendly minion to deal 4 damage to a minion. Fuck you. Și cu 5 are? Au. Life tap. Voodoo Doctor. Ce mișto s-a auzit.
Call for didacta. Îi healăm și dăm enter. Trebuia să mă aștept la asta. Summon a free one Nerubian. Hai, că mai plictisit cu skitterul tău, hai. Să i-am vreme mine. Ce frică ție. Nu dai tu în Aixina mea. Odată, de două ori. Hai că te muși de cap. Life tap. Și Cobbled în acțiune. Enter. Tu chiar mă oftici. Rău. Hai, vină cu o carticică. Gnomule prost. Yay! Blizzard m-a învățat de unde se ia lepra. Ce e aici? Nimic? Ok. Ei, mă joc în acid. Ce mai am pe aici? Un cristal. Matur. Bun. Ce facem? O dată. De două ori. De trei ori. Ne sugem din viață. Și am mai berserker. Dar și ce sperie pe tine, frate? Pe mine, de exemplu, mă sperie femeile urâte. Soulfire. Arzi în iad. Ce carte? Frostul Warlord. Dar păcat că vine decât cu 4-4. Și ieși acasă. E artificii! Yay! Da, mă, cum zici tu. Bun, și cam atât a fost și pentru astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe, împrăștiați, etc. Mulțumesc că m-ați vizionat. Baftă!